Nous sommes de retour pour la période de questions. Cela veut dire qu'à partir de maintenant, je n'accepte plus de nouvelles questions. C'est terminé. Ne-am întors pentru perioada de întrebări și răspunsuri, ceea ce înseamnă că din acest moment nu mai acceptăm alte întrebări. Il faut que les choses soient bien claires. Si à partir de maintenant, je vois apparaître une nouvelle question dans la liste, je n'y répondrai pas. Trebuie să fie foarte clar, dacă mai văd apărând o altă întrebare, din acest moment nu voi răspunde la ea. Si vous n'avez pas eu le temps d'écrire une question, vous pouvez dès maintenant vous inscrire à la prochaine séance d'information en roumain qui aura lieu le 11 juin prochain. Dacă nu ați avut timp să puneți întrebările pe care doreați să le puneți, vă puteți înscrie deja pentru următoarea sesiune de informare care va avea loc pe 11 iunie. Voilà, on peut commencer. Bon, la première question est en français. Est-ce que je peux soumettre le certificat IELTS qui a été délivré le 24 septembre 2011? Peux-tu traduire? Cineva vrea să știe dacă poate să trimită certificatul IELTS care a fost eliberat pe 24 septembrie 2011. Vos tests linguistiques doivent avoir été obtenus moins de 2 ans avant le dépôt de la demande. Donc, si vous n'avez pas encore déposé votre demande de certificat de sélection, le test que vous avez obtenu en 2011, il est trop vieux. Testele lingvistice pe care le trimiteți trebuie să aibă cel mult 2 ani vechime în momentul în care faceți cererea de emigrare. Dacă nu ați făcut încă această cerere și vreți să o faceți de acum încolo, nu puteți trimite acest test. Vous pouvez l'envoyer avec votre demande, bien sûr, mais vous n'obtiendrez pas de points pour le critère anglais avec un test qui a été obtenu plus de 2 ans avant le dépôt de la demande. Puteți să-l trimiteți în dosarul dumneavoastră, însă nu veți obține puncte pentru cunoștințele de engleză cu un test obținut cu mai mult de 2 ani înainte de trimiterea cererii de imigrare. Avant de passer un autre test d'anglais, moi, je vous recommande de faire l'évaluation préliminaire d'immigration sur notre site Internet. Înainte de a vă supune unui alt test lingvistic, vă sfătuiesc să faceți autoevaluarea online de pe site-ul nostru. Alors, répondez à toutes les questions en indiquant que vous n'avez pas de connaissances en anglais pour voir le résultat. Răspundeți tuturor întrebărilor notând faptul că nu aveți cunoștințe de engleză. Si le résultat est positif, même avec 0 connaissance en anglais, ça veut dire que vous avez des chances de vous qualifier sans passer un nouveau test d'anglais. Dacă răspunsul este pozitiv, având 0 cunoștințe de engleză, înseamnă că aveți șanse de a obține SSQ-ul fără să mai trimiteți și acest test. Évidemment, il ne faut pas négliger aucun critère. Plus vous avez de points, plus ça vous aide à atteindre le seuil de passage, mais le nombre de points pour l'anglais n'est pas très grand. Evident, nu trebuie neglijat niciunul dintre criterii. Cu cât aveți mai multe puncte, cu atât aveți mai multe șanse de a obține SSQ-ul, însă numărul de puncte acordat pentru cunoștințele de engleză nu este foarte mare. Alors, peut-être, je ne sais pas, mais peut-être que les 2 ou 4 points que vous obtiendrez pour le critère anglais ne feront pas de différence dans le résultat final. C'est possible. Este posibil însă ca cele 2 sau 4 puncte pe care le puteți obține pentru cunoștințele de engleză să nu facă o foarte mare diferență în punctajul final. Mais si vous voulez mettre toutes les chances de votre côté et avoir le maximum de points, y compris les points pour l'anglais, dans ce cas, il faut passer un nouveau test. Da, dacă vreți să aveți toate șansele și să obțineți cât mai multe puncte și avea o siguranță cât mai mare, atunci trebuie să dați un alt test. Voilà.
La question suivante. Comment on traduit technicien programmateur, c'est-à-dire 2 ans de collège, spécialité informatique, et on peut l'assimiler avec soutien informatique DEP 12 points. Cineva vrea să știe cum se traduce tehnician programator, adică 2 ani de colegiu, specialitate informatică și dacă poate fi asimilat cu soutien informatic 12 puncte. Alors, normalement, pour nous, un diplôme de technicien programmateur, collège informatique 2 ans, ça équivaut à un diplôme de niveau collégial dans notre système. În mod normal, o diplomă de 2 ani de tehnician programator, nivel colegiu, este echivalent cu o diplomă colegială în sistemul nostru québécois. Mais, il faut savoir que dans certains cas, il est possible que votre diplôme soit davantage comparable à un diplôme d'études professionnelles secondaires plutôt qu'à un diplôme d'études collégiales. Dar trebuie să știți că în anumite cazuri este mai degrabă posibil ca diploma noastră să fie comparabilă cu una de studii secundare profesionale decât cu o diplomă de nivel colegial. Alors, pour savoir si votre diplôme vous donnera 6 ou 12 points pour le critère domaine de formation dans la grille de sélection, il faut analyser le contenu de votre programme d'études. Pentru a decide dacă diploma dumneavoastră vă dă 6 sau 12 puncte la criteriul domeniului de pregătire, trebuie analizată programa de studiu pe care ați avut-o. C'est pour ça que nous vous demandons de nous envoyer aussi le relevé de notes de votre programme d'études et pas seulement le diplôme. Acesta este motivul pentru care vă cerem de altfel și fișa matricolă și nu doar diploma. Parce que c'est le relevé de notes, vos relevés de notes qui nous permettent de comparer votre diplôme avec un diplôme québécois dans le même domaine. Pentru că această fișă matricolă ne permite să comparăm diploma dumneavoastră cu o diplomă similară din Québec. Alors, si votre diplôme est comparable à un diplôme québécois en termes de durée et en termes de contenu, nous vous accordons les points correspondants. Dacă diploma dumneavoastră este comparabilă cu o diplomă québécoisă în același domeniu, în termen de conținut și în termen de durată, atunci vă dăm punctele respective. Alors, pour prendre votre exemple précis, au Québec, un DEC, un diplôme d'études collégiales en sciences, en technique informatique, c'est un programme de 3 ans de collège. În Quebec, o diplomă colegială de tehnician informatician este o pregătire care durează 3 ani. Donc, si votre diplôme à vous, votre diplôme collégial à vous, est un programme qui a duré 2 ans, ça ne peut pas être comparable à un diplôme québécois qui dure 3 ans. Dacă programul dumneavoastră a durat doar 2 ani, el nu poate fi comparat cu programul pentru diploma québécoisă de 3 ani. Alors, peut-être que votre diplôme est plus comparable à un diplôme d'études professionnelles au Québec. Si c'est le cas, nous vous donnerons les points correspondant à un diplôme d'études professionnelles en soutien informatique. Este posibil ca diploma noastră să fie mai degrabă comparabilă cu o diplomă de studii profesionale secundare în Quebec și atunci vom da punctele pentru acest nivel de pregătire. Il faut savoir que les personnes qui analysent votre dossier au ministère de l'Immigration essaient toujours de trouver le programme qui correspond le plus précisément possible à vos études. Trebuie să știți că persoanele care analizează dosarele dumneavoastră încearcă să găsească programele care corespund, care sunt cele mai apropiate de programele dumneavoastră. Nous savons très bien qu'un diplôme étranger, ça ne peut jamais être parfaitement identique à un diplôme québécois. C'est normal.
Știm foarte bine că o diplomă obținută în străinătate nu poate să fie perfect identică cu o diplomă obținută în Quebec. Il faut juste que votre programme d'études soit comparable. Comparable en termes de durée et en termes de contenu. Trebuie doar ca programul dumneavoastră de studii să fie comparabil în ceea ce privește conținutul și durata. Mais une chose est sûre, hein, si vous avez obtenu un diplôme d'études collégiales en sciences informatiques de 2 ans, ça ne peut pas se comparer à un programme de 3 ans. Ça, c'est sûr. Dar ce este sigur este că o diplomă obținută după 2 ani de studiu nu poate fi comparată cu o diplomă obținută după 3 ani de studiu. Alors, je vais regarder quelque chose. Un instant. Bon, je ne veux pas vous faire perdre votre temps. Ce document que vous avez devant vous, il contient tous les diplômes possibles au Québec. Vous pouvez télécharger ce document en cliquant sur le bouton « Document à télécharger » en bas à droite de votre écran. Acest document pe care îl vedeți afișat în fața dumneavoastră conține toate diplomele care există în Quebec și îl puteți descărca din partea dreaptă a ecranului, acolo unde scrie document à télécharger. Vous pourrez vous-même trouver le diplôme qui correspond le mieux à votre formation. Și veți putea găsi pe această listă pregătirea care corespunde cel mai bine cu cea pe care o aveți dumneavoastră. Il y a une autre chose que vous pouvez faire aussi pour avoir une idée plus précise du diplôme québécois qui correspond à votre programme d'études. Mai puteți să faceți ceva pentru a avea o idee cât mai exactă privind diploma québécoisă care corespunde pregătirii pe care o aveți. Sur ce site internet que je viens de vous envoyer, hein, et qui s'appelle Inforoute FPT, c'est Inforoute pour les formations professionnelles et techniques. Pe acest site pe care tocmai vi l-am trimis și care se cheamă Inforoute FPT, dans ce site internet, il y a toutes les formations québécoises de niveau professionnel secondaire et collégial technique. Pe acest site aveți toate diplomele secundare profesionale și colegiale tehnice din Quebec. Alors, vous pouvez vous-même regarder de quoi est fait un diplôme d'études professionnelles en soutien informatique au Québec. Puteți vedea dumneavoastră înși vă din ce este compus o diplomă în soutien informatic în Quebec. Vous pouvez faire vous-même cette recherche sur le site Internet et vous allez voir quelles sont les compétences qui sont apprises dans un diplôme d'études professionnelles en soutien informatique. Puteți face chiar dumneavoastră căutarea pe site-ul internet pe care vi l-am indicat și veți vedea care este pregătirea pentru această diplomă. Et si vous constatez que les compétences acquises dans ce programme québécois sont plus ou moins comparables à votre diplôme, ça vous indique que vous aurez probablement les points pour ce domaine de formation. Și dacă veți vedea că competențele câștigate în urma acestui program de studiu sunt comparabile cu cele ale dumneavoastră, înseamnă că veți obține punctele respective. Voilà, mon explication est un peu longue, je m'excuse, mais soyez rassurés, les gens
au ministère de l'Immigration qui évalue votre diplôme le font avec le plus de rigueur possible pour vous donner le maximum de points possible. A fost poate mai lung, dar vreau să fiți liniștiți că cei care analizează dosarul dumneavoastră la Ministerul Imigrării vor face totul pentru în așa fel încât să vă dea cât mai multe puncte pentru pregătirea pe care o aveți. Voilà. La question suivante est en français aussi. J'ai obtenu preuve des cotisations en fonds de pension, mais les données plus fraîches dans ce document sont de décembre 2013. Est-ce que je peux soumettre un tel document? Cineva spune că a obținut dovada cotizării la fondul de pensii, dar datele cele mai recente din acest document datează din 31-2013 și se întreabă dacă poate trimite acest document. Bien sûr, si les données les plus récentes concernant votre fonds de pension datent de décembre 2013, pour nous, c'est parfaitement convenable. Ça montre l'historique de vos cotisations au fonds de pension. C'est parfait. Da, este foarte bine dacă ultimele informații pe care le aveți privind contribuția dumneavoastră la fondul de pensii este de la sfârșitul lui decembrie 2013. Pentru noi este foarte bine. Asta arată istoricul contribuțiilor pe care le aveți. Et si vous avez les 3 derniers bulletins de paye de votre travail actuel, c'est très bien. Și de asemenea, dacă aveți ultimele 3 fișe de plată de la angajatorul dumneavoastră, este foarte bine. Je passe à la question suivante. J'étudiais dans une école pendant premier 9 ans et dans l'autre les 2 dernières années. Cette école m'a délivré le diplôme. Laquelle école, combien d'années écrire? Cineva spune că a studiat într-o școală în primii 9 ani și într-o alta în ultimii 2 ani, aceasta din urmă o școală eliberându-i diploma și se întreabă pe care dintre școli să o menționeze. Alors, vous écrivez le nom de l'école qui a délivré votre diplôme. Si c'est la dernière école dans laquelle vous avez étudié seulement 2 ans, c'est le nom de cette école que vous écrivez puisque c'est cette école qui a délivré le diplôme. Trebuie să scrieți numele școlii care v-a eliberat diploma și dacă aceasta este cea în care a studiat în ultimii 2 ani, pe aceasta o veți scrie. Et pour combien d'années écrire, vous écrivez, même si vous avez fréquenté 2 écoles différentes pour le même diplôme, vous écrivez le nombre d'années totales que vous avez étudié pour l'obtention de ce diplôme. Chiar dacă ați studiat în 2 școli diferite pentru a obține respectiva diplomă, le veți trece suma totală a anilor studiați pentru obținerea diplomei respective. Voilà. Alors, si vous avez étudié pendant 11 années pour obtenir le diplôme ou l'équivalent d'un diplôme d'études secondaires, même si c'est dans des écoles différentes, vous écrivez 11 années. Dacă ați studiat timp de 11 ani pentru a obține o diplomă de studii secundare, veți scrie numărul total al anilor studiați, respectiv 11, chiar dacă au fost în 2 școli diferite. Voilà. La question suivante. 3 fiches de paye, ça veut dire lista de plata sau fișa de calcul. E cineva care vrea să știe ce înseamnă 3 fișe de plată, listă de plată sau fișă de calcul. Ça veut dire la liste de paiement ou la fiche de calcul. Moi non plus, je ne sais pas comment traduire autrement. Donc je traduis un peu mot à mot. La liste de paiement ou la liste de paye ou la fiche de calcul. Est-ce qu'en Roumanie, on reçoit une fiche de paye à chaque mois, comme en France? Oui, on reçoit une fiche de paye
chaque mois, mais la question, je ne suis pas sûre que ça vient de Roumanie. Je pense que ça vient plutôt de la République de Moldavie. Et là, je ne sais pas comment ça se passe. Ouais. Euh, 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 Écoutez, euh, quand on demande les 3 dernières fiches de paye, c'est pour avoir un peu l'historique, hein, de vos cotisations, sociales et de votre salaire sur une plus longue période. Atunci când vi se cer ultimele 3 fișe de plată, este pentru a avea un istoric al contribuțiilor dumneavoastră sociale și al salariilor dumneavoastră. Alors, par exemple, au Québec, les travailleurs sont payés à chaque 2 semaines, pas à chaque mois, à chaque 2 semaines. C'est différent de la France ou d'autres pays. Spre exemplu, în Quebec, angajații sunt plătiți la fiecare 2 săptămâni și nu la fiecare lună, așa cum se întâmplă în Franța sau în alte țări. Alors, pour nous, les 3 dernières fiches de paye, ça veut dire les fiches de paye qui couvrent une période de 6 semaines et non pas 3 mois. Pentru noi, ultimele 3 fișe de plată sunt cele care acoperă ultima lună și jumătate, de fapt, nu ultimele 3 luni. L'important, ce n'est pas la durée, hein, la durée de cette période. L'important, c'est d'avoir les 3 plus récentes fiches de paye, peu importe la durée que ça couvre. Important nu este durata pe care o acoperă aceste fișe de plată, ci să fie recente, să fie ultimele 3 fișe de plată. Je ne sais pas si ma réponse est claire. Fiche de calcul. Qu'est-ce que une fiche de calcul? Moi, je ne sais pas. Une fiche de paye, ça, je peux comprendre. C'est ce qu'on reçoit en Roumanie, par exemple, Bon. chaque mois. C'est la fiche qui indique ton salaire, les cotisations, l'impôt et tout ça. Mais D'accord. Alors, moi, je dirais à cette personne que mieux vaut mettre plus de documents que pas assez. Aș răspunde acestei persoane că este mai bine să trimiteți mai multe documente decât să nu fie destule. Alors, hein, pour mettre toutes les chances de votre côté, envoyez-nous les fiches de paye et les fiches de calcul et nous, ce sera mieux encore pour évaluer la légalité de votre expérience de travail. Pentru a avea cât mai multe șanse, trimiteți-ne și fișele de calcul și lista de plată și astfel vom putea avea mai multe informații. Il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème à envoyer plus de documents que trop peu de documents. Este mai bine să trimiteți mai multe documente decât prea puține. Sachez cependant que tous les documents que vous nous envoyez et qui ne sont pas en anglais ou en français doivent être traduits, bien sûr. Trebuie însă să știți că toate documentele pe care îi le trimiteți și care nu sunt deja în franceză sau în engleză trebuie traduse. Voilà. La question suivante est en roumain. Oui, je vais la traduire. C'est aussi la dernière, parce que la dernière répète celle à laquelle nous venons de répondre. Oui. Logoticul meu a trecut deja de prima etapă de selecție. Din păcate ne-am întâlnit prea târziu pentru a putea depune actele împreună. Ce ne sfătuiți? Il y a quelqu'un qui dit que son fiancé est déjà passé la première étape de sélection, mais malheureusement ils se sont rencontrés trop tard pour déposer la demande ensemble. Et alors, qu'est-ce que vous les conseillez à faire? C'est possible, si vous êtes marié, hein, si vous êtes marié, vous avez tous les deux fait une demande individuelle de certificat de sélection, mais que vous êtes maintenant marié, il est possible de
réunir vos dossiers pour n'en former qu'un seul. Dacă ați făcut amândoi cereri de selecție separat, iar în prezent sunteți căsătoriți, e posibil ca cele două dosare să fie unite. Dans ce cas, Mais je crois que c'est seulement son fiancé qui a déjà fait une demande d'immigration et qui est déjà passé par l'étape de sélection. Et donc, je crois que madame, elle n'a pas encore fait de demande. Elle se demande qu'est-ce qu'on lui conseille de faire. D'accord. Alors, merci pour la précision, Camilla, mais dans le fond, la réponse est la même. Il est possible, après le dépôt d'une demande de certificat de sélection, de faire un ajout de conjoint. C'est possible. Este posibil, după depunerea unei cereri de certificat de selecție, să fie făcută o adăugare la dosar pentru soț sau soție. Dans ce cas, il faut envoyer plusieurs documents, dont celui qui est devant vous ici et qui s'appelle modification à une demande de certificat de sélection. În acest caz, trebuie trimise mai multe documente, printre care cel pe care îl vedeți afișat în fața dumneavoastră și care se cheamă modificarea la cererea de certificat de selecție. Encore une fois, ce document, il est disponible sur notre site Internet, bien sûr, mais vous pouvez aussi le télécharger ici, dans Documents à télécharger, en bas à droite. Acest document este evident disponibil pe site-ul nostru, dar îl puteți descărca și acum din partea dreaptă a ecranului jos, unde scrie Document à télécharger. Alors, vous voyez que dans ce document, il y a ajout d'un conjoint ou d'une conjointe. Vedeți că în acest document aveți o opțiune pentru adăugarea unui conjoint sau a unei conjoints. Alors, vous remplissez ce document avec tous les documents qui sont énumérés ici et avec les frais d'ajout de conjoint aussi, 162 $, et nous allons ajouter votre conjoint à votre dossier. Trebuie completat acest document, trimise toate documentele indicate pentru soțul sau soția care se adaugă la dosar, precum și trebuie plătite taxele de $162 canadieni. Dans ce cas, il y aura un nouvel examen préliminaire de votre dossier pour tenir compte des caractéristiques de votre conjoint. În acest caz va avea loc o nouă examinare preliminară a dosarului dumneavoastră, ținând cont de noul statut al dosarului. Voilà, je pense que c'est clair. Est-ce que tu as compris, Camélia? Oui, c'est clair. Oui, j'ai compris, oui, j'ai compris, sauf que je crois que, enfin, madame dit que c'est son fiancé, donc ils ne sont pas encore mariés, donc probablement ils doivent faire aussi la preuve de conjoint de fait, ça se... Oui. Enfin, mais... C'est bien, je te remercie de faire cette précision, parce que, comme vous le savez peut-être, les conjoints de fait sont acceptés aussi au Québec. Il n'est pas nécessaire d'être marié. Așa cum probabil știți, în Quebec puteți depune un dosar ca și cuplu, fără să fie nevoie să fiți căsătoriți, cu un statut care în Quebec se cheamă conjoint de fait. Mais si vous n'êtes pas marié, vous devez faire la preuve que vous vivez comme des personnes mariées, depuis au moins 1 an. Dar dacă nu sunteți căsătoriți și nu puteți trimite certificatul de căsătorie, trebuie să dovediți acest statut de conjoint de fait, dovedind că trăiți ca și când ați fi căsătoriți de cel puțin 1 an. Et là, c'est vous qui devez faire la preuve que même si vous n'êtes pas marié, vous vivez comme des conjoints, vous vivez comme des personnes mariées depuis au moins 1 an en soumettant différents documents. Deci, aici dumneavoastră trebuie să faceți dovada că locuiți ca și când ați fi căsătoriți, trimițând mai multe documente. Bon,
Le plus simple, c'est d'être marié, bien sûr, mais je veux juste vous dire que même si vous n'êtes pas marié, il est possible de faire un ajout de conjoint, mais il faut que vous soyez conjoint depuis plus qu'une année. Cel mai simplu este, bineînțeles, să fiți căsătoriți, dar dacă nu sunteți căsătoriți, trebuie să faceți dovada că locuiți împreună de cel puțin un an. Voilà, c'est la fin de cette séance d'information. J'espère que mes réponses ont été satisfaisantes pour vous. Am ajuns la sfârșitul acestei sesiuni de informare. Sper că răspunsurile mele au fost satisfăcătoare pentru dumneavoastră. Si vous avez d'autres questions à poser, vous pouvez vous inscrire à la prochaine séance d'information qui aura lieu le 11 juin prochain, dans 2 semaines. Dacă aveți alte întrebări, vă puteți înscrie pentru următoarea ședință de informare care va avea loc pe 11 iunie, peste 2 săptămâni. Où que vous soyez dans le monde en ce moment, je vous souhaite une très, très bonne fin de journée et je vous dis à bientôt. La revedere. Oriunde v-ați afla în lume, vă urez un sfârșit de zi cât mai bun. La revedere! La revedere, au revoir, Paul, merci. Bye, Camélia, merci beaucoup.